Eu vreau să te întreb așa. Dar de un an jumate. Eu vă întreb o singură chestie pe dumneavoastră. De ce s-au luat toate grinzile de fier? Că nu pica nimica. De ce? Nu e chiar așa, nu mai dați acum pisica. Dacă nu se luau grinzile de fier de deasupra, nu se întâmpla nimica. Atunci trebuia să rămână și buncărul aici. Păi rămânea dacă nu se luau grinzile, rămânea, vă spun că rămânea. Că tot dumneavoastră faceți emisiunea aici, veniți cu ăla. Noi facem, vine oameni. Eu fac așa ceva, eu n-am făcut așa ceva. Aici, a fost albină, nu E program, e program, e proiect, e Doamne, tot e program de 20 de ani, tot program este. Va fi 30, 50, 100 de ani, vă spun eu. Cum să nu? Păi ba da, vă spun eu că așa va fi. Să ne bucurăm să nu fie vreunul mort pe aici, pe subtața asta, Doamne, fer să nu fie cineva căzut, că la 8-a seară a fost căzut ăsta aici când a venit, ne-a sunat de sus. Dacă nu se întâmpla chestia asta, peste 10 ani dacă mai veneați dumneavoastră aici, eu vă spun garantat. Dar de ce? Că a fost în program, deja ținut în licitațiile. Lăsați-vă cu programele și cu ăstea, că eu sătul de atâtea programe, de când la primăria asta numai în programe stăm și nimeni nu face nimic. Domnule, licitația a fost ținută și asta. Deci a fost în atenția noastră. Care este programul? Din 2000 o se fac la licitații și nimeni nu face nimic. Noi trăim aici ca într-o peșteră. Pe nimeni nu interesează. Dacă prinde autobuzul, v-ați pus problema asta, dacă prinde autobuzul cu elevi. Evenimente de astea și pe Valea Prahului se pot întâmpla. Da, sigur, păi da, s-au întâmplat. Numai aici se întâmplă. Aici zidul ăsta, de când a fost anunțat, el a venit, când a venit, uite, Flora. Bun, domnule, și ce să faci? Încă o dată, te întreb pe dumneata, ce să face? Păi să luăm măsură, noi am anunțat ce putem, dar noi ce putem face noi? Încă o dată să te întreb, ce măsură dar nu trebuia luate atunci grinzile alea, până nu era o măsură ca să termine cu totul, dar s-au luat grinzile alea de 1 metru, de 1000, că tot de ăsta, de 1000 ori fost. Și au fost grinzile, s-au luat și clar că au fost 20 ceva de grinzi și clar că i-a dat drumul, că toată apa, nici canalul în spate nu a făcut așa prin zidurile ăștia, că treceai cu mașina la 1 metru și ceva să-și nea apa aici. Dar nu tot pe primărie, nu. Asta este. Nu e nimeni de vină, nu e nimeni de vină. Haideți mai departe.